simbolul cuptorului modern, comportamentul consumatorului pentru 2023, reformularea alimentelor, o soluție accesibilă, batoanele de ciocolată, creștere a consumului cu 8%, rețetă de pască cu smântână. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Cu o istorie de aproape 100 de ani, compania italiană Tagliavini a pus dintotdeauna accent pe nevoile clienților, dezvoltând în permanență tehnologii pentru a-și păstra statutul de lider într-un domeniu dinamic. De-a lungul anilor, Tagliavini a devenit un consultant al furnizorilor, capabil să evalueze fiecare proiect ca pe o oportunitate de a aduce plus valoare de la cel mai mic consum de pe piață la posibilitatea de a optimiza laboratoarele dedicate artei albe cu ajutorul noilor tehnologii. De peste 40 de ani, cuptorul electric Tronic este unic în categoria produselor similare, în ceea ce privește inovația tehnologică, avantajele operaționale și economia de energie. Cuptorul Tronic este dotat cu un sistem de operare patentat care permite o reducere a puterii necesare la pornire și a consumului ca niciun altul de pe piața cuptoarelor electrice. Exploatând la maximum eficiența căldurii produse și evitând risipa și dispersia, se obține o coacere excelentă, chiar și în condițiile de încărcare-descărcare continuă a produselor. Cuptoarele produse de Tagliavini sunt distribuite în România de compania Novapan din Brașov. Compania de cercetare a pieței globale Euromonitor International a publicat raportul de referință Primele 10 tendințe globale de consum pentru 2023. Potrivit raportului, consumatorii care cheltuiesc responsabil, creșterea digitalizării în procesele de cumpărare, atenția sporită asupra drepturilor de egalitate pentru femei și o generație Z nesupusă regulilor se numără printre factorii care vor defini tendințele globale de consum în 2023 pe fondul inflației, al sincopelor din lanțul de aprovizionare și al amenințărilor legate de schimbările climatice. Ultimii ani au fost orice, numai obișnuiți nu, iar 2023 nu va face excepție, spune Alison Angus, Head of Innovation Practice la Euromonitor International. Companiile ar trebui să se aștepte la comportamente destul de divergente, deoarece consumatorii fac față provocărilor curente în timp ce își revin încet la rutina de dinainte. Am încheiat citatul. Aflați care sunt cele 10 tendințe cheie privind consumul la nivel global citind articolul de pe site-ul artaalbă.ro. Reformularea alimentelor este procesul de modificare a modului de prelucrare sau a compoziției unui produs alimentar sau a unei băuturi, pentru a îmbunătăți profilul nutrițional sau pentru a-i reduce conținutul de ingrediente sau nutrienți. În condițiile în care producătorii se confruntă cu blocaje în lanțul de aprovizionare, cu exigențele unei etichete curate și cu necesitatea extinderii termenului de depozitare, se caută noi tehnologii, noi furnizori sau noi modele de afaceri. Cea mai accesibilă soluție ar putea fi reformularea anumitor produse alimentare. În cadrul expoziției Food Ingredients Expo de la Paris din decembrie 2022, reformularea alimentelor a fost în centrul atenției. Expoziția a constituit o oportunitate pentru prezentarea soluțiilor privind ingredientele și a modului în care înlocuirea acestor ingrediente cu alternativele potrivite poate avea un impact pozitiv asupra companiilor din piața de profil. Au fost prezentate noile proteine pe bază de plante din năut, grâu sau fasole fava, care urmăresc să înlocuiască, cel puțin parțial, oul, al cărui preț a crescut necontrolat, depășind orice așteptări. Detalii pe artaalbă.ro. Segmentul de batoane de ciocolată din România a înregistrat în 2022 un volum de creștere de 8%, revenind la nivelul de dinainte de pandemie. Această creștere a segmentului batoanelor de ciocolată, care reprezintă 20% din piața de dulciuri, a fost influențată de revenirea consumatorilor la birouri. Restricțiile impuse de autorități în perioada pandemiei au influențat comportamentul consumatorului în toate aspectele, iar sectorul de dulciuri nu a fost nici el evitat. Reluarea treptată a activităților de dinainte de pandemie a dus la creșterea în volum și a vânzărilor de batoane de ciocolată, revenirea la locul de muncă după perioada de work from home, determinând creșterea cererii de gustări rapide. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro. Delicioasa rețetă de pască cu smântână este culeasă din regiunea Bucovinei, care rămâne un izvor de preparate tradiționale al căror gust autentic e dominat de cel al smântânii. În Bucovina se zice că orice ajunge pe masa ospățului devine desăvârșit doar dacă e dres măcar cu o lecuță de smântână. Când însă bucatele au din belșug, cremă născută din spuma laptelui, se pot prepara adevărate regine ale deserturilor, așa cum este și pasca cu smântână, cea fără de pereche.
Rețeta vă este prezentată pas cu pas pe site-ul artalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.